Salutare la toată lumea! Astăzi vreau să vă spun că, de fapt, voi, anumiți colegi de pe grup, mi-au făcut poftă să încerc sau să reîncerc anumite produse. Să trecem la treabă. La săpun, astăzi colegul Adrian Mușat a lăudat foarte mult săpunul de la Extra Cosmesi, varianta ceva cu miere. Nu mai țin minte cum se numește, cred că e o denumire, sună a denumire nemțească, miere, nu mai știu exact cum. Eu cred că am o mostră din aceea, dar sincer mi-e și frică să o încerc, pentru că am impresia că e atât de văscoasă și are probabil un pic de miere înăuntru. Mi-a fost și frică să o încerc, mi-a fost teamă de fapt să nu stric pămătuful, sincer. Așa că o să încerc astăzi varianta pirata, pentru că am și eu o barbă destul de mare așa de pirat și am zis că trebuie să iau un săpun care să fie demn de a da jos o barbă de pirat. Așa că astăzi o să folosesc pirata de la Extra Cosmesi. O aromă foarte plăcută și foarte interesant la săpunul este culoarea. Uitați ce culoare faină are. Am mai încercat Extra Cosmesi, cred că varianta Barocco, acum ceva vreme. Nu am o experiență foarte mare cu acest săpun. Cred că l-am folosit de 2 ori și nu aș spune sincer că m-a dat pe spate până acum. Dar astăzi o să-i mai dau o șansă. Bun, trecem mai departe. Ca aparat vom folosi astăzi Miele R89, dar de-a dreptul, nu numai mânerul. Nu numai vestitul mâner de la Miele, ci și aparatul propriu-zis, capul. Am avut de-a lungul timpului, e primul meu aparat. E primul meu aparat și mi-a plăcut destul de mult. Mi-a plăcut foarte mult, de fapt, la început. După care am început să intru și în hora asta cu cumpărat diverse aparate. Am început prin săpunuri, mi-am jurat, mi-am promis la început că nu o să ajung să investesc bani și în aparate de bărbierit. Am zis că nici în lame, nici în aparate de bărbierit. Am pornit cu săpunuri și am zis schimb săpunuri, îmi iau săpunuri, să am o varietate suficientă încât să mă satisfacă. Dar nu intru la aparate. Și până la urmă am mai intrat și pe la aparate, nu foarte tare, am mai cumpărat câte una, câte alta. Și am avut perioade lungi în care nu am mai vizitat, nu m-am mai întâlnit deloc cu primul meu aparat, cu Miele R89. Și am avut, după lungi perioade în care m-am reîntâlnit, l-am rescos de la naftalină, am avut, sincer să vă spun, surprize foarte plăcute când am început să le refolosesc. Și când am început să le refolosesc, nu l-am utilizat doar o dată după reîntâlnire, ci l-am reutilizat cu mare plăcere de 2, de 3, de 4, de 5 ori la rând. Astfel încât astăzi, cu aparatul Miele, mă reîntâlnesc după o pauză probabil de vreo 3 luni de zile. De-abia aștept. Bun, să pun aparat. Pentru pămătuf, iarăși o piesă cu care nu m-am mai întâlnit de mult, care face parte din arsenalul meu de pe la începuturi, un Yaqi Sagrada Familia. Ce m-a vrăjit la acest pămătuf, la această piesă inițială, a fost mânerul, care mi s-a părut foarte interesant și încă îl socotesc a fi foarte, foarte reușit, dar și ciuful sintetic. E un tuxedo. E un ciuf sintetic de tip pinguin, așa, cu alb și negru, dar are coloană, are backbone potrivit. Din punctul meu de vedere are backbone potrivit și asta îl face un pămătuf foarte mișto, foarte potrivit pentru mine. E și destul de ieftin, n-a fost o achiziție care să mă lase lefter pentru o săptămână să nu mai pot mânca decât pâine, deci e ok. De-abia aștept să-l folosesc și pe acesta. Iar ca lamă, aparatul Miele R89 este încărcat deja cu o lamă Gillette 7 O'Clock verde. E una dintre primele mele lame și o lamă, una cu care m-am obișnuit destul de bine. Pielea mea se înțelege foarte bine cu această lamă. Nu este nici prea tăioasă, nu este nici boantă, reușește să taie firele de păr destul de bine și pur și simplu s-a legat o prietenie între pielea feței mele și această lamă.
Cum să vă spun, eu lamă de nota 850. 850 e o notă foarte, foarte bună, adică am un bărbierit conservent bun cu lama asta. Iarăși nu am mai folosit-o de ceva vreme și de-abia aștept să o folosesc din nou. Bun. Și, evident, am uitat, vom începe cu prorasul. Tratament prebărberit. Gata? Să începem să pun pirata de la Extra Cosmesi, Pămătuf, Yaki Sagrada Familia și urmează și aparatul Miele R89 cu lamă gilet verde. Săpunul este vegetal, nu are pic de grăsime animală și are un miros foarte plăcut, deși are culoarea roșie. Nu știu, mi se pare că se încadrează foarte bine în registrul olfactiv al aromelor de săpunuri și loțiuni pentru după bărberit de tipul blue, de tip albastru. N-am avut niciodată ocazia să mă întâlnesc în carne și oase cu aftershave-ul renumit blue de la Floyd, însă mi-a stârnit curiozitatea tot entuziasmul, toată efervescența din jurul acestui aftershave de pe forumurile de specialitate de bărbierit. Foarte entuziasmați toți pasionații bărberitului de această licoare, această poțiune extraordinară care înțeleg că nu se mai fabrică de ceva vreme chiar. Și am fost curios să urmăresc toate produsele similare care și-au propus ca din punct de vedere al aromei, al mirosului, să replice, să copieze, indiferent că se numește omagiu, tribut, odă, cumva să copieze aroma Floyd Blue. Și mi se pare că Extra Pirata, deși nu are culoare albastră, se încadrează în categoria asta aromelor de tip Blue, care mă duc cu gândul imediat la o frizerie de tip vechi. Nu știu cum miroseam frizeriile din anii 50, 40, 30, dar știu cum miroseam frizeriile din anii 80. Și exact mă transportă în timp exact într-o frizerie de atunci. Bun, cred că suntem gata. Am obținut, sper, consistența și consistența pare a fi potrivită pare a fi optimă pentru un bărbărit bun. Să vedem ce este.
Să-l punem puțin la treabă pe bătrânul Miele R89, un clasic pentru mine. Și nu mai cred. Alunecarea rămasă după trecerea cu lama, așa zisa alunecare secundară sau reziduală, ok, relativ bună. Să vedem mai departe cum se comportă.